Sunt Mihai Balabaș, violonist, uneori puțin chitarist și mici alte lucruri pe lângă. Ca de exemplu? Diverse muzici pe care le mai fac, mixuri pentru radio, mixuri de muzici ambientale din zona de ambient profund, ca să zic așa. Pot să dau și exemple sau nu? Da, te rog. Poate pe zona Feneș, Sakamoto, Ryuichi Sakamoto, Tetsui Inoue din Japonia. Sunt 11.000 de... E o casă de discuri, 12K Records din America, pe care o pot recomanda tuturor să asculte. Îmi place foarte mult King Crimson, sunt fan de mic. Îmi place și muzica clasică, dar pe zona mai modernă. Am făcut vioară de la 4 ani. Momentan am încheiat partea de muzică clasică de cântat. A rămas doar la ascultat, audiție muzicală și acasă și la concerte. Am lucrat în Radio România niște ani și acum doar pe parte de muzică în diverse formule și muzică românească veche, cânt într-o trupă Trei Parale, se numește, folk rock cu o trupă Bucium, cu băieții, cu Radu Vâlcu Quintet. Cu sora mea avem un proiect de muzică electronică unde cânt la chitară, laptop și toate celelalte și producție audio. Și altele pe lângă, adiacente, pe care nici nu mai știu. Sunt instalații audio mai degrabă, care se întâmplă în diverse locuri, la care fac muzică pentru instalații și muzică de teatru. Ok. Cam asta. Cheeky Jazz, acum să... Cheeky Jazz. Eu am avut o experiență deja cu Cheeky Jazz. Am venit aici acum, cred că 10 ani. Tot ce țin minte de atunci este că a cântat Nick Berch, pe care îl știam de multă vreme, și chiar la un an după festival am fost în Elveția și am cântat cu el și am făcut un workshop extraordinar. Mi-a plăcut și atunci foarte mult. Mi-a plăcut faptul că era într-o curte interioară și suna foarte bine și acum la fel. A fost publicul destul de încântat și atunci îl țin minte așa, vag, că au trecut destui ani și foarte multe lucruri pe lângă. Și în momentul de față a fost impecabil totul, de la cazări, sunet, primire, oameni, ne-au făcut să ne simțim în largul nostru. Perfect. Un wish. Un wish pentru festival? Pentru festival, pentru cine dorești. Pentru festival, păi să... ajungă să aibă un nume și mai mare și inclusiv să reușească să aducă public din mult mai multe orașe din România. Probabil că încă nu se întâmplă atât de mult în momentul de față, sau nu știu eu, pentru omenire, niciun wish. Nu am. Sunt destul de relaxat ca să nu am un wish pentru omenire, care oricum este foarte mult deplasată de la viață, de la o viață simplă până la urmă, pentru că majoritatea încearcă să-și o complice cu foarte multe și ajunge într-o zonă de exagerare a părții materiale.